boli infectocontagioase, denumite și bolile copilăriei. Inevitabil se pune întrebarea cât de periculoase sunt aceste boli ale copilăriei. S-a observat că ele nu reprezintă un real pericol pentru copii, ci dimpotrivă îi ajută pe copii la formarea unui sistem imun sănătos, ba chiar îi apără și uneori îi vindecă de alte boli grave. Bolile copilăriei ar trebui făcute până la pubertate, în special de către fete, pentru că atunci când se nasc se posede o cantitate suficient de mare de anticorpi pentru apărarea copilului. Odată cu vaccinarea se constată efectul invers. Are loc o bulversare a sistemului imun cu repercusiuni grave pentru toate generațiile viitoare. Bolile copilăriei, din cauza vaccinării, au fost amânate până la vârsta adultă, când sunt mai periculoase. Vaccinurile induc o stare de imunitate mai scăzută și pentru un timp mult mai scurt decât cea dată de boală. Acest lucru nu face altceva decât să deplaseze bolile copilăriei cu câțiva ani mai târziu, când sunt mult mai grave. De exemplu, se cunoaște, este un fapt foarte bine cunoscut, rujeola făcută în copilărie este mai ușoară, făcută în adolescență sau la maturitate este mai gravă. De asemenea, oreionul făcut în copilărie, în prima parte a copilăriei, este o boală ușoară, dar făcută la maturitate este o boală mai grea. Aș dori să vă prezint acum în câteva minute un interviu pe care l-a acordat fostul ministru al Sănătății din Finlanda, interviu care arată cât de periculoase sunt vaccinurile și care a fost scopul în care au fost introduse vaccinurile. That's involved with the food which the European Union are forcing on us, the types of Yeah, chemicals. well, Americans are mostly forcing it, you know, the American companies, but with gene-modified food and things like that, and we do not know, and nobody knows what's going to happen, because they experiment on long range, and we don't know what happens in a year or 20 years. Just like we don't know what happens, except we start knowing now what happens with mobile phones in 20 years. You know, they cause brain tumors and blindness and deafness and cancer and whatever. It's totally known. But it's experimentation on a long range. Do you think that those frequencies and those devices are specifically selected to test on us? Do you think they're changing the species or trying to kill us or change us or whatever? Well, at least they're making us very sick. And since the goal that I have read of the elite, if I can use that word, is to diminish our population on planet Earth by at least 2/3, maybe even 5 billion. So that's very negative. Can you explore that more? I mean, we're facing this new disease which is coming out, the swine flu. Oh, that's just rubbish. I mean, that is really rubbish. You know, it's not the swine flu that's dangerous, it's the injections. Because it's supposedly, it's not only swine, but it is human virus mixed with swine virus, mixed with bird virus. And of course, behind the whole thing is to diminish world population, because it's very toxic, and to get milliards and milliards and milliards into the pockets of those who put them out. Rumsfeld is an owner also in one of the big drug companies. And since they want to diminish the population, so they start saying that children and pregnant women are the first ones. Eliminate the next generation. So you've been trying to alert certain governments about this? Not governments, but I have written information to Finland, because I don't think it's going to work. Because even if WHO... It has been tried before in the late 70s? With yes, 76 they had in the States the swine flu, and it was stopped, the injections, after 3 weeks, because so many people died or got Guillain-Barré syndrome, which is their neurology was destroyed. So now they're making a little adjustment and doing it the same. And before that, they have also made sure in the States that people don't get compensation for the damage in their health, because previously, 76, they had to pay
big amounts, like in the States, their compensation is big when you destroy somebody's health. But now they have a law in the States that these companies are not liable, nothing in compensation if the patient is killed or if the patient is sick for life. So they have really thought about it. So they can poison us and kill us and get away with it scot-free. That's right. So how is this happening? How are so many governments allowing this to just happen? Because they're not allowing it yet, because nobody has done anything yet. They are just having a scary program in the mass media. All mass media says, oh, it's going to be terrible. Now it's something, bang. It's a scary propaganda. And people get scared because they don't know. Now, WHO has ordered that, everybody has to be by force injected. Previously, WHO did not have this ability to tell them to force any government, because it was only recommendations. But it was 97, 98, I recall, that they signed with 194, was it, states about that if there is a pandemic, real serious pandemic, so then they give an order. Now, in the beginning of June, WHO said pandemic 6, that's the highest. Now, go to any country in the world, people are not sick. There are not millions in swine influenza. So this was just done to force people and prepare the governments to give injections by force. But it's not going to work. I don't think Norway is going to do it. So do you think the figures released by the World Health Organization are actually false? Or of course they are. Of course. But you have to remember, why do they do this? Always remember who benefits. Who benefits? They have been forced, in my mind, to do this. And by whom? Big Pharma. Big Pharma, which is, deals with the world population and the world money and all this. It's millions. So what's the ultimate strategy, do you think, that's happening with this? What's their target? What's their intent? The target is to get rid of so many people as possible and to get as much money for them as possible. But I think they have calculated wrong this time, because already in the Bilderberger meeting, the 14th and 15th of May this year, 2009, in Hellas, there was almost a split when they were discussing this. And I can well imagine that people normally, attending, do not always agree with Mr. Kissinger's plan to eliminate a great deal of world population. And now, for instance, yesterday, the Finnish government made a decision, changed laws, which is very interesting, changed laws that swine influenza is not anymore on the list of being a dangerous, serious, contaminating disease. And that means that, of course, then people have to pay for themselves. It's a money question, too. But in my mind, of course, this is a legal question for the lawyers. But in my mind, if something is not a dangerous, contaminating disease, you cannot be forced to take an injection, right? So I think they were very, very smart. Also, I just read that from the Folk Institute of Health in Norway, that director had said that there has never been many meaning to force people to take, but they can take an injection, and I hope nobody does, especially not children, especially not pregnant women, and actually nobody. În ceea ce privește efectul ecografiei fetale, trebuie să știm că ecografia fetală și, în general, orice formă de ecografie se realizează cu ajutorul ultrasunetelor. Și am pregătit o scurtă prezentare despre ultrasunete, iar apoi o să prezentăm ecografia fetală. Ultrasunetele, efecte fizice, chimice și biologice. Câteva definiții. Frecvența unei unde este numărul de oscilații în unitate de timp. Se măsoară în herți. Un herț înseamnă o oscilație pe secundă. Ultrasunetele sunt unde mecanice cu frecvența cuprinsă între 20 de kHz și 10 MHz. Ca orice unde, ele transportă energie. Tocmai această energie transportată de undele ultrasonore este cea care produce efectele biologice. Intensitatea ultrasonetelor este cantitatea de energie care străbate unitatea de suprafață în unitatea de timp și se exprimă în wați pe centimetru pătrat. Unda ultrasonoră produce compresie și rarefiere periodică.
O compresie urmată de o rarefiere, iar compresie, iar rarefiere, și aceasta de 1 milion, 2 milioane, 5 milioane de ori pe secundă. Efectele fizice și chimice, cele mai cunoscute ale ultrasunetelor, efecte care permit și aplicațiile industriale, sunt următoarele. Realizarea emulsiilor, adică amestecarea lichidelor care în mod obișnuit nu se amestecă, de exemplu apă cu ulei. Tăierea materialelor solide, curățarea de impurități a obiectelor în apă, încălzirea materialelor, polimerizări și depolimerizări și producerea de radicali liberi. Acești radicali liberi sunt foarte periculoși atunci când apar în celulele din țesuturile umane, deoarece radicalii liberi atacă membranele celulare cu efect foarte grav. Un fenomen foarte important care apare la anumite intensități și la anumite frecvențe este cavitația. Cavitația este fenomenul de producere a unor microcavități într-un lichid supus ultrasunetelor. Aceste microcavități oscilează și apoi se sparg, adică implodează, producând un șoc hidraulic. Se formează un microjet de lichid cu viteză de peste 100 de metri pe secundă. Temperatura locală în interiorul unei microcavități ajunge la 5000 de Kelvin, adică aproximativ 5000 de grade Celsius, iar presiunea la 2000 de atmosfere. În felul acesta, la nivel foarte mic, de câțiva microni, temperatura locală este aproape egală cu temperatura care se găsește la suprafața Soarelui, iar presiunea este comparabilă cu presiunea care se găsește pe fundul oceanelor. Aici este prezentată oscilația și implozia unei microcavități. Microcavitatea crește în dimensiune, iar se micșorează, iar crește, iar se micșorează. Per total este o tendință de creștere, ajunge la o rază maximă. În momentul în care ajunge la raza maximă își pierde stabilitatea mecanică și implodează, iar în momentul acela al imploziei temperatura ajunge la 5000 de grade Celsius și 2000 de atmosfere. Aici este prezentată schematic implozia unei microcavități, iar microjetul de lichid, care se formează prin implozie, are o viteză de peste 100 de metri pe secundă și dacă lovește o suprafață solidă, are un efect foarte puternic, un efect mecanic abraziv, efect care este folosit și pentru curățarea obiectelor metalice imersate într-un lichid supus ultrasunetelor. Trebuie să ne gândim că și anumite frecvențe și intensități ale ultrasonetelor folosite în medicină produc această cavitație și vă dați seama ce înseamnă să apară această cavitate, aceste microcavități în interiorul celulelor. Aceasta este o microcavitate în momentul în care începe implozia. Acțiunea mecanică asupra țesuturilor vii. Când ultrasunetele traversează un țesut, forțele vibratorii se exercită asupra tuturor componentelor intra- și extracelulare. Efectiv, celula este bombardată, suferă un bombardament. Nu sunt efectele razelor X, ci sunt efecte mecanice. Asta nu înseamnă că sunt mai puțin periculoase. Ultrasunetele de 1,5 MHz și 150 de mW pe centimetru pătrat, de exemplu, produc deplasări ale componentelor celulare cu 4,6 nanometri, cu viteză maximă de 4,6 cm pe secundă. Particule vibrează de 1,5 milioane de ori pe secundă, fiindcă asta înseamnă, de fapt, 1,5 MHz. Vă dați seama ce haos se realizează în celula respectivă. Aceste rezultate au fost publicate în 1969. Cavitația poate să apară în țesuturile vii chiar și la intensități mici ale ultrasunetelor. De exemplu, la 0,75 MHz și 240 de mW pe centimetru pătrat s-au observat microcavități cu diametrul de 10 microni, cum s-a arătat într-un studiu din 1982. De asemenea, s-a arătat că ultrasunetele produc modificări ale membranei celulare și modifică transportul ionilor prin membrana celulară. Chiar și la intensități mici, ultrasunetele pot modifica expresia unor gene, precum a arătat un studiu din anul 1996. Aici este bibliografia folosită în această prezentare.